Ieșe liberal, pe domnul președinte Fenichiu și pe domnul senator Varojan Moscăneanu. În curând o să avem și pe președinția României, care va fi câștigată de către domnul Crin Antonescu și USL anul viitor. Este timpul nostru să întregim această echipă puternică, liberală, cu o organizație puternică la Pașcani. De aceea, vom crea o strategie prin care vom relansa organizația PNL Pașcani, un partid de dreapta, cu o soluție potrivită la actuala putere de la nivel local. Al doilea obiectiv, câștigarea alegerilor locale din 2016 pentru primărie și Consiliul Local. Cum spuneam, ne așteaptă alegeri din 2016 și, deși mai este timp, vreau încă de acum să ne strângem forțe și să urmăm un program bine stabilit prin care vom identifica, atrage și susține cel mai bine plasat candidat pentru alegerile locale din anul 2016, care va intra în cursa pentru funcția de primar al municipiului Pașcani, din partea PNL-ului. Vom crea o strategie concretă prin care vom crește cota de popularitate în rândul electoratului pășcănean și vom atrage noi membri și simpatizați în organizații locale. Vom stabili calendarul de acțiuni ce vor avea loc în fiecare an și fixarea de obiective specifice atins spre acțiunile desfășurate. Vom menține acțiunile de tradiție și vom iniția noi acțiuni. Vom construi organizații puternice atât la nivelul PNL-ului, cât și în rândul tineretilor liberali, al femeilor și al pensionarilor pășcăreni, care să promoveze și să participe la acțiunile desfășurate de organizația locală. Vom identifica și promova posibili candidați pentru funcția de consilier local. Vom construi o platformă politică cu măsuri concrete pe plan economic, social, educațional, cultural, al sănătății, pentru dezvoltarea economică și durabilă a municipiului Pașcani. Vom promova și susține total platforma electorală a echipei PNL, care va candida în anul 2016 pentru primărie și Consiliul Local. Al treilea obiectiv, câștigarea mandatului de parlamentar pe colegii Pașcani. După votarea noii Constituții, municipiul nostru va fi un pol principal pentru formarea noului colegii pe zona Pașcani. Pentru susținerea obiectivelor PNL este necesar câștigarea unui mandat de parlamentar. Vom crea o strategie de a crește cota de popularitate a candidatului și vom forma o echipă puternică care să identifice problemele populației și să promoveze soluțiile concrete ale candidatului nostru. Avem nevoie de un parlamentar pășcănean liberal pentru a continua proiectele Pașcanului și a atrage investitori și fonduri europene în municipiul nostru. Se vede foarte bine ce rezultate mari au avut parlamentarii domnul Cristina Dorniții, domnul Relu Fenichiu, domnul Varojan Moscăneanu și cum au reușit să atragă fonduri guvernamentale în colegiile în care au fost aleși. Chiar și atunci când erau în opoziție. Vă amintiți câți bani a tras deputatul Crăcinescu mandatul 2004-2008 ca deputat pentru Pașcani? Vă spun eu, că a dus peste 400 de miliarde de lei pentru Pașcani ca să se dezvolte. Al patrulea obiectiv, susținerea tinerilor și promovarea lor în administrația publică locală și județeană. Avem nevoie de tineri pășcăneni ca să creăm împreună viitorul de mâine, cel care aparține lor. Pentru aceasta am stabilit 3 pași simpli. 1. Implicarea tinerilor în cursuri de formare profesională, organizate de diverse asociații la nivel național și județean. Al doilea, oferirea de posibilități tinerilor de a lua parte la tabele și evenimentele naționale importante organizate de PNL, TNL, USL. Și al treilea, ar fi susținerea tinerilor profesioniști din cadrul organizației TNL, Pașcani în funcțiile publice de la nivel local și județean. Cel de-al cincilea obiectiv este creșterea numărului de membri și simpatizanți din organizația și implicarea lor în acțiunile PNL. Prim, crearea unei strategii de a atrage membri din toate categoriile sociale. Implicarea activă a membrilor și simpatizanți în acțiunile desfășurate. Avem nevoie de pășcăneni cu gândire liberală în echipa noastră, pentru că doar împreună vom crea un trai mai bun. În încheiere, vreau să vă mai spun ceva, stimați colegi. Adversarul meu nu este colegul nostru, domnul Marius Pintilie. Adversarul meu, adevărat, este PSD-ul, care pe parcursul celor 23 de ani de la Revoluția din 1989 a stagnat Pașcani
cu cel puțin 20 de ani. Nu uitați, stimați colegi liberali, doamne și dragi tineri ai viitorului. Tineri, viitorul începe acum pentru Pașcani. Vă mulțumesc și să avem succes în tot ceea ce ne propunem. Mulțumim. Îl rugăm și pe colegul nostru, consilier local, Marius Nicolae Bentilie, să ne adreseze cuvântul lui. Ați văzut că candidații la președinte nu fac limitări de timp. O să îndrăznesc să fac acest lucru la restul candidaților. Doamnelor și domnilor, bună ziua, Hristos a înviat. Mă numesc Bentilie Marius și sunt candidat la funcția de președinte al organizației PNL Pașcani. Motivul pentru care candidez astăzi este și motivul pentru care fac politică și anume bunăstarea orașului Pașcani. Povestea mea începe în anul 2008, după alegerile locale câștigate de primarul de atunci, domnul președinte Grigore Crăciunescu. Împreună cu soția mea am luat hotărârea de a mă implica în viața politică a acestui oraș, iar calea cea mai potrivită pentru mine, dat fiind caracterul și convingerile mele de viață, au fost și continuă să rămână Partidul Național Liberal. A doua variantă potrivită pentru familia mea, în acel moment, era să vând tot ce am, să emigrez în altă țară, să încep o viață nouă. Am ales să rămân în Pașcani, să mă implic și să lupt pentru acest oraș. Așa cum vă spuneam, din toamna anului 2008 sunt membru al acestui partid, în care am investit timp, energie, bani, considerând că mi-am îndeplinit astfel obligațiile de membru activ. Tot ce am făcut pentru acest partid, am făcut cu plăcere și nu regret nimic din ceea ce am făcut. Indiferent de rezultatul alegerilor de astăzi, voi rămâne un membru al acestei organizații, nu de dragul unor funcții sau titluri, ci pentru a rămâne consecvent idealului meu de început. Proiectul meu politic este un pic diferit, poate, de ceea ce am văzut eu în acești 4-5 ani de zile la PNL Pașcani. Lucrurile pe care urmează să le auziți nu sunt noi, chiar recunosc, sunt extrase din statutul partidului nostru, unde am avut plăcerea să le descoper frumos sintetizate. În opinia mea, activitatea Partidului Național Liberal al Pașcani trebuie să aibă la bază 3 principii: ideile, oamenii și organizația. Punctul numărul 1. Ideile. Înseamnă elaborare de propuneri și proiecte pentru dezvoltare locală. Ideile, sugestiile membrilor de partid trebuie să ajungă în legislativul local, filtrate, bineînțeles, de biroul politic. În acest sens, trebuie create canale de comunicare prin care să-i consiliem pe colegii noștri de partid asupra modului în care trebuie să procedeze când au asemenea propuneri. Iar în momentul în care aceste propuneri și-au găsit o finalitate, trebuie să le aducem la cunoștință de rezultate. Consider că lunar ar trebui să avem astfel de inițiative legislative, indiferent de succesul nostru în Consiliul Local. Punctul 2. Oameni. Partidul trebuie să se preocupe de pregătirea și informarea candidaților și reprezentanților noștri pe probleme de administrație publică locală. Consider că lista de consilieri locali ar trebui să fie pregătită în orice moment și să cuprindă oameni care să fie cât se poate de bine pregătiți în administrarea acestui oraș și a societăților ce aparțin Consiliului Local. Îmi imaginez organizându-se la sediul nostru cursuri pentru liberali și nu numai, pe diferite domenii de activitate. Ar trebui să fim instruiți și bine informați în mod corect despre cum funcționează în normalitate un oraș. Există o serie de domenii precum urbanism, contabilitate bugetară, protecția copilului, siguranță publică, sănătate, în care avem nevoie de specialiști să ne spună ce este de făcut și cum ar trebui să procedăm. Propun înființarea unor grupuri profesionale în interiorul partidului cu caracter consultativ. Avem atâta materie cenușie în rândul membrilor noștri de partid, care trebuie valorificate. Profesorii, doctorii, inginerii, juriștii noștri organizați în astfel de structuri ar trebui să-și spună părerea vis-a-vis de probleme ce apar în mod curent pe ordinea de zi
în ședințele de birou politic. Liberalul pășcănean va fi un om mândru de apartenența sa la partid. Iar partidul trebuie și este dator să-i ofere sprijin fiecărui membru. Punctul 3. Organizația. Organizația trebuie să se ocupe de promovarea Partidului Național Liberal și a valorilor liberale la Pașcani. Suntem datori să facem cunoscut de pășcănenilor politicile naționale și județene ale PNL-ului. Organizația noastră trebuie să explice cât se poate de bine poziția PNL și de ce liderii noștri au luat unele decizii în problemele de interes național sau județean. În ceea ce privește imaginea organizației, consider că acțiunile de tradiție, susținute de-a lungul timpului de întreaga echipă liberală, precum domnul Trandafir, Niciodată singur, Miss Primăvara, PNL are grijă de sănătatea ta, trebuie să continue. Rețeaua electorală este un proiect care nu trebuie uitat. Dacă aceste 3 principii vor fi aplicate, am convingerea că vom avea un plus de calitate în organizația noastră. Plus care va genera bunăstare pentru oraș, dar și un număr mai mare de votanți pentru Partidul Național Liberal, în cazul alegerilor locale sau naționale. Ca și o concluzie, desprinsă din cele spuse adineauri, presimt că vor veni vremuri în care PNL-ul va păși singur, iar succesul nostru va depinde doar de forțele noastre proprii. De aceea trebuie să fim pregătiți în orice moment și să avansăm, așa cum ne îndeamnă sloganul Partidului Național Liberal prin noi înșine. Mulțumesc!